Salutare dragilor, am revenit cu un nou clip, iar în clipul de astăzi o să facem opusul la ceea ce am făcut data trecută. Și anume, dacă data trecută v-am prezentat 5 motociclete pe care mi le-aș lua acum dacă aș avea bani, ei bine, în clipul de astăzi discutăm despre 5 motociclete pe care nu mi le-aș lua chiar dacă aș avea bani. Deci, practic, facem exact opusul la ceea ce am făcut data trecută. Bineînțeles, ca și data trecută, aceste motociclete sunt motociclete pe care eu le-am testat personal și mi-am format o opinie despre ele. Și am să vă rog, dacă dețineți aceste motociclete, să nu vă atacați și să nu vă supărați dacă cumva motocicleta voastră este pe lista de astăzi. Da? Nu vă atacați, pur și simplu este doar o părere personală. Da? Punct. E o părere personală și luați-o ca atare. Ok, bun. Hai să începem să vedem care sunt alea 5 motociclete pe care eu personal nu mi le-aș lua chiar dacă aș avea bani. Hai să-i dăm drumul. Bun, prima motocicletă de pe lista mea de astăzi este nimic altceva decât CF Moto 650 NK. Am testat motocicleta asta acum 2 ani de zile și s-a stricat în timp ce o testam. Am și filmarea pe canal, pur și simplu mergeam cu ea și s-a oprit în mers. Da? Am vorbit atunci cu oamenii care au organizat testul și mi-au spus că au descoperit după test faptul că un terminal de la baterie nu făcea foarte bine contact și de aceea motocicleta s-a oprit în mijlocul drumului. Asta se mai poate întâmpla deoarece când schimbi bateria după o motocicletă pe alta, mai ales când ai mai multe motociclete la test, se poate întâmpla să nu le prinzi bine. Nu este nicio problemă, am înțeles chestia asta, însă oricum și când a mers, motocicleta nu mergea extraordinar de bine, vibra destul de tare, poziția era foarte inconfortabilă, iar pe lângă chestia asta motorul vibra foarte tare și avea un caracter destul de anevoios, să zic așa. Mai ales răspunsul la accelerație nu era foarte bun. De cele mai multe ori când accelerai, nu știai ce urmează să întâmple, era așa mai mult on-off și nu aveai foarte multă predictibilitate. Într-adevăr, motorul trăgea tare, se simțea destul de multă putere acolo, dar, din păcate, nu avea un caracter foarte bun, nu mergea extraordinar, vibra. Nu pot să recomand motocicleta asta, îmi pare rău. Însă, ce e de menționat aici este faptul că CF Moto au învățat din greșelile lor. Iar anul ăsta au venit cu modelul 800 MT, pe care bineînțeles că nu m-am putut abține și l-am testat și pe acesta. O să las din nou un link în descriere către testul pe care l-am făcut și mi-a plăcut, să știți. Deci chiar mi-a plăcut modelul ăsta de motocicletă. O să vedeți și în clip dacă o să vă uitați că am spus lucrul ăsta și anume faptul că CF Moto au făcut o motocicletă foarte bună. Este extraordinară, este orientată într-adevăr mai mult către touring și nu către adventure. Însă merge foarte bine. Merge foarte bine și bravo lor. Ok, astea fiind spuse, trecem la următoarea motocicletă de pe listă și o să mă iau de Honda. Da, probabil sunt foarte mulți fanboy Honda care or să fie enervați de chestia asta, însă, trebuie să zicem adevărul. Și eu am o motocicletă Honda, sunt destul de, nu mare fan, sunt fan Honda pentru că au o fiabilitate foarte mare, însă trebuie să vă zic faptul că am testat Honda CRF 300L și CRF 300 Rally, care practic sunt cam una și aceeași motocicletă și nu mi-a plăcut. Mi se pare o mizerie de motocicletă, ca să zic așa pe românește. Emotional damage! Costă enorm de mult pentru ceea ce oferă și nu oferă prea multe, sincer. Nu se simte deloc extraordinar mers. Din punctul meu de vedere, la banii pe care îi dai pe motocicleta asta ar trebui să primești ceva care chiar funcționează. Însă primești o motocicletă care are niște suspensii foarte slabe, foarte slabe și aproape că e inutilizabilă motocicleta cu suspensiile alea. Inclusiv când schimbi, faci un downshift, motorul face așa ca o bărcuță și nu poți să mergi cu el ca lumea nici pe stradă, nici în off-road, pentru că suspensia este foarte moale și de fiecare dată începe și dansează în toate direcțiile. Te simți exact ca și cum ai călării la propriu. Apoi, motorul care este pe motocicletă nu merge cine știe ce, are o putere foarte mică, însă nu asta este cel mai rău și anume faptul că are și un cuplu foarte mic. Având un cuplu foarte mic, nu prea poți face mare lucru cu motocicleta asta. Depășirile sunt foarte greu de efectuat, adică aproape imposibil în anumite situații, este foarte greu. Am apucat să merg cu motocicleta asta și pe drum și în afara lui, nu m-a impresionat cu nimic. Nu m-a impresionat cu nimic, calitatea construcției la fel nu m-a impresionat, mi s-a părut foarte slabă. Pur și simplu zici că Honda au luat o motocicletă de la un producător no-name din China, au rebranduit-o și au vândut-o și aia a fost tot. Deci, nu știu, mi se pare foarte slabă motocicleta pentru ceea ce ar trebui să însemne Honda. Iar la banii pe care îi cer pe o motocicletă de genul, te aștepți să-ți dea ceva care chiar merge, da? Nu. Oricât de mult mi-ar plăcea Honda, nu am cum să o recomand. Eu dețin o Honda, da, dețin un Hornet. Sunt cât de cât fan Honda, nu pot să zic că sunt
fan neapărat al unui producător moto, pentru că e imposibil să fii fan doar al unui producător moto, că toți au motociclete faine. Însă, nu știu, cu motocicleta asta m-au dezamăgit total. Nu merge deloc cum m-aș fi așteptat să meargă. Și atunci, nu știu, eu nu mi-aș lua niciodată motocicleta asta. Îmi pare rău dacă am dezamăgit pe cineva de la Honda sau fanii Honda. Asta este realitatea. Da, am fost un pic dur când am zis că este o mizerie, dar este o motocicletă slabă. Este o motocicletă slabă. Mi-am și acum de furtunul ăla de frână care vine pe deasupra și îți obturează total bordul și vizibilitatea în partea asta de jos a motocicletei. La fel, era o priză din aceea de 12 V care era prinsă efectiv cu un bandui din ăla de plastic, așa de ghidon pe acolo pe undeva. Deci nu avea nicio treabă. Deci zicei că am construit-o eu în curte, cam așa era calitatea motocicletei, știi? Da, în fire, m-a dezamăgit. M-a dezamăgit foarte tare pentru o motocicletă care costă peste 6.000 și ceva de euro. Adică, la banii aia dăm ceva care e bun și merge. Nu știu, zic. Da, în fire, trecem mai departe. Următoarea motocicletă de pe listă este o altă dezamăgire de-a mea, și anume KTM 390 Adventure și KTM 390 Duke. Însă o să vorbesc în acest clip mai mult despre KTM 390 Adventure, pentru că pe aceasta am testat-o cel mai mult. Am testat-o în 3 ocazii diferite și de fiecare dată am fost dezamăgit. Este o motocicletă care ar fi putut fi ceva superb și nu este. Tocmai de asta sunt atât de dezamăgit de ea. Dacă cumva mi-ați urmărit clipul acela în care ziceam verdict final la KTM 390 Adventure, probabil deja știți care sunt nemulțumirile mele. Însă dacă nu l-ați urmărit, pe scurt o să vă zic în felul următor. Motocicleta este destul de ușoară, îmi place chestia asta, se manevrează destul de bine, frame-ul este foarte bine realizat, aș putea zice. Suspensia este bună, merge extraordinar de bine. Problema ei principală este motorul și cutia de viteze. Practic, astea sunt inima motocicletei și fix astea nu sunt ce trebuie. Ideea este în felul următor. Motorul ăsta poate fi folosit într-o plajă foarte mică de rotații pe minut, și anume undeva între 3000 și 6000, 6000 jumate dacă ești indulgent. De ce? Pentru că sub 3000 jumate începe să se simtă subturat și vibrează și vrea să dea nas să se oprească, cam așa se simte motocicleta. De fiecare dată trebuie să schimbi foarte des treptele de viteză și în plaja superioară de rotații, când treci de 6000 de rotații pe minut, vibrează foarte tare. Din păcate face ca motocicleta să nu poată fi utilizată cu plăcere. Ultima dată țin minte că am testat-o când am fost la X-Man, am mers, m-am dat așa frumos de acolo din Râșnov, am urcat toate serpentinele alea până sus spre predeal și ne-am întors. A fost o experiență groaznică, de-abia așteptam să mă întorc și să las motocicleta. Nu este ceva ce îmi doresc la o motocicletă, să vibreze și să trebuiască să schimbi mod constant, foarte des, mult mai des, excesiv de des față de alte motociclete. Cutia de viteze, ca să compenseze faptul că motorul e funcțional doar într-o plajă scurtă de rotații pe minut, are treptele scurte, cumva etajate destul de ciudat și trebuie să schimbi foarte des. Trebuie să schimbi des. E enervant. Cu toate că ea vine cu un quick shifter, probabil și de-aia l-au pus, tocmai ca să compenseze pentru chestia asta. Însă, din păcate, nu compensează deloc faptul că trebuie să schimbi foarte des. Asta este. Putea fi o motocicletă extraordinară, însă, cei de la KTM și-au bătut joc de ea cu motorul pe care l-au pus. Ce-ți faci? Se poate și mai rău, am văzut și mai rău, așa că, e bine și așa rău. Bun, și acestea fiind spuse, am terminat și cu KTM 390 și trecem la următoarea motocicletă de pe listă, care a fost prezentată anul ăsta în detaliu și de către mine și de către alți youtuberi din România. Nu o să menționez, oricum alții au lăudat-o mult prea mult față de cât merită. Este vorba de Benelli TRK 502X. Motocicleta asta, într-adevăr, putea fi un all-rounder bun, însă cei de la Benelli și-au cam bătut joc de ea și au făcut-o de 200 și ceva de kg, cu un motor de 40 și un pic de cai, o înălțime la așa enorm de mare și toată greutatea este în partea de sus, este foarte top heavy. Eu am 1,85 m și de-abia puteam să țin motocicleta aia dreaptă. Mi se pare o prostie, nu înțeleg ce a fost în mintea celor de la Benelli. Asta este, atât au putut. Într-adevăr, motocicleta asta este printre cele mai vândute în Italia, dar nu pentru că este o motocicletă bună și pentru că italienii sunt fani Benelli. Benelli este produs în Italia, cu toate că este deținut de o firmă chinezească. Dar italienii sunt destul de naționaliști și atunci de asta își cumpără Benelli destul de mult. Eu personal am testat motocicleta asta în 2 ocazii. Odată mi-a fost dată de către cei de la Eastbike, cărora le mulțumesc încă o dată, mersi băieți. Iar a doua oară am primit-o la un prieten, m-am plimbat cu ea pe Poiană, m-am distrat. Într-adevăr, fiind grea, stă foarte bine pe viraje, te poți distra destul de tare pe asfalt, însă
Nu este ceva ce mi-aș lua, din nou este foarte grea, este top heavy, este destul de înaltă, eu de-abia ajungeam cu picioarele jos să pot să o țin cum trebuie și n-ar fi fost o problemă, știi? N-ar fi fost o problemă că nu ajungi bine jos, pentru că poți să pui un picior jos și să, îți muți un pic centrul de greutate și poziția pe motocicletă și ai putea să o ții. Dacă n-ar avea 220 și ceva de kilograme, adică e foarte grea, și dacă n-ar avea toată greutatea sus. Aici e problema, da? Din păcate, asta este. Cei de la Benelli au dat un pic kicks cu motocicleta asta și pe lângă toată chestia asta, da, că motocicleta e grea și etc., etc., motorul vibrează foarte tare, frate, adică vibrează mai tare decât KTM 390, ca să mă înțelegeți. Și dacă la KTM 390 nu mi-a plăcut faptul că vibra și că nu merge deloc motorul ăla, ei bine, la Benelli vibrează mai tare. Însă, un singur lucru mi-a plăcut totuși la motorul ăsta este că vibrează de-abia de pe la 5.000-6.000 de rotații pe minut, iar el poate fi folosit în toată plaja de rotații sub 5.000, da? Spre deosebire de KTM, unde poți să-l folosești doar între 3.000 și 6.000, aici poți să-l folosești de la 0 până la 5.000 și ceva, pentru că motorul funcționează bine sub 5.000 de rotații pe minut. Asta este practic diferența față de KTM. Și atunci, practic, poți să mergi cu motocicleta asta destul de bine, însă, odată ce treci de 110-120, treci și de 5.000 și ceva de rotații pe minut și motocicleta vibrează. Astfel că dacă vrei să mergi la drum lung, da, vrei să stai pe autostradă la 130-140, vei simți vibrații în ghidon, vei simți vibrații în scărițe și sub șa. Vibrează peste tot. Asta este, da. Benelli, cum ziceam, n-au făcut o motocicletă extraordinară cu acest TRK 502X, însă este la un preț destul de acceptabil, să zicem. Costă cam la fel cât costă și CRF 300L, care, din nou, comparat cu asta, mi se pare o mizerie. Da, în fire. Asta este adevărul, dragilor. N-am cum să mint, știi? Fie că le place unora sau nu le place, asta am simțit eu când am mers cu motocicletele astea și atunci prefer să fiu sincer cu voi și să vă zic, băi frate, uite, aia nu e bună, aia nu e bună, știi? Adică, de ce să vă zic că nu e așa? Personal, dacă aș avea de ales, dacă aș avea banii ăștia, aș prefera să mai pun un pic în plus și să mă duc să-mi iau Honda CB500X, care mi se pare o motocicletă mult peste Benelli TRK 502X, da? Asta este adevărul, vă place, nu vă place, puteți să vă supărați, nu-mi pasă, e părerea mea, luați-o ca atare. Putea fi o motocicletă superbă, putea fi o motocicletă bună, Benelli n-au reușit să o facă. Nici KTM n-a reușit, nici Honda, da? După cum puteți vedea, am luat motociclete slabe de la toți producătorii. Faptul că un producător face o motocicletă bună nu înseamnă că celelalte sunt la fel de bune. Da? După cum puteți vedea, și Honda a dat greș, și CF Moto a dat greș, și KTM a dat greș. Bineînțeles că și Benelli poate să dea greș, da? Pentru că nu sunt perfecți, nimeni nu e perfect. No. Și cu asta trecem la ultima motocicletă de pe lista de astăzi și o să vedeți că o să atac un brand pe care probabil credeați că nu o să-l vorbesc de rău niciodată, și anume Royal Enfield. Vorbim despre Royal Enfield Scram 411. Am testat și motocicleta asta anul ăsta, imediat ce a apărut. Din nou o să las un link în descriere către acel test, însă, pe scurt, vreau să vă zic următorul lucru. Este o motocicletă bună, merge destul de bine, însă este cam același lucru ca și Himalayanul, da? Este același frame, același motor, diferă un pic roțile și anumite chestii de estetică. Și aici am eu o problemă cu motocicleta asta. De ce? Pentru că la aceiași bani, aproape aceiași bani ca și Scram 411, poți să-ți iei Himalayanul, care mi se pare că îți oferă mult mai multe lucruri decât Scram 411. Și ideea este că dacă tot dai un ban, mai bine să primești mai multe lucruri decât mai puține. Glumesc. Ideea este în felul următor. Părerea mea este că cu Scram 411, cei de la Royal Enfield au stricat tot ceea ce făcea Himalayanul o motocicletă specială, da? Himalayanul era o motocicletă perfectă din punctul meu de vedere, îi lipsea doar un pic de putere. Atât, un pic de putere. Însă, când au făcut Scram 411, au aruncat foarte multe din elementele care făceau Himalayanul special. Și au creat o motocicletă de stradă care nu mai are același caracter ca și Himalayanul și nu știu, își pierde un pic din ceva ăla care o făcea specială. Din nou, cum ziceam, la aceiași bani poți să-ți iei Himalayanul pe care eu mi l-aș lua, spre deosebire de Scram 411. Da, este o motocicletă nu neapărat proastă sau slabă, dar un pic, cum să zic eu, redundantă. Ăsta cred că e cuvântul care o descrie cel mai bine. Pur și simplu, dacă ai Himalayanul deja, nu văd de ce ai merge și ai crea Scram 411. Asta este părerea mea.
Bun, și cu asta am terminat lista de astăzi. Sper că v-a plăcut, sper că nu am ofensat prea tare pe nimeni, sper că nimeni nu a luat-o prea personal. Dacă aveți cumva una din motocicletele astea, încercați să nu vă enervați atunci când vedeți clipul ăsta. Din nou, cum ziceam, este doar părerea mea personală. După ce am mers cu fiecare dintre aceste motociclete, pur și simplu nu mi le-aș lua dacă aș avea banii respectivi, pentru că consider că sunt alternative mult mai bune la aceiași bani sau poate un pic mai mult peste. Și ideea este că atunci când faci o cheltuială destul de mare, pentru că cam toate motocicletele astea costă peste 6.000 de euro, băi frate, când dai banii ăștia vrei să primești ceva de care să te bucuri și să-ți placă. Și orice chichiță te legi de ea, pentru că banii aia nu-i faci ușor și atunci vrei să te bucuri de 100% din motocicleta pe care ți-o cumperi. Asta ar fi tot, după cum spuneam. Sper că v-a plăcut. Dați un like, dați un share și până data viitoare dați-i tare și să ne auzim cu bine. Pa!